Salutare! Am făcut de curând un video, de fapt primul video din seria de video care urmează să le fac despre ceasuri, în special despre ceasurile pe care eu le dețin și le port. De-aia nu pot să spun că am neapărat o colecție de ceasuri pe care le țin acolo în vitrină și cam atât. Nu, sunt ceasuri pe care le cumpăr pentru că vreau să le port cu plăcere. Clar că nu am ajuns și nu știu dacă o să ajung eu în zona ceasurilor de mii de euro și pentru că nu îmi permit și deocamdată nu văd sensul. Dar ceasurile pe care le am, încă o dată le port cu plăcere, îmi plac, de-aia le cumpăr și aș vrea să vă arăt și vouă. Sper să reușesc să fac asta într-un mod cât mai plăcut și poate pe viitor din ce în ce mai profesional. Astăzi o să vă arăt un ceas de la marca Dugena, o marcă germană, despre care o să vă spun imediat câteva lucruri. Mai întâi vreau să desfac cutia de la Dugena, nu e unboxing, pentru că eu am purtat ceasul ăsta, dar totuși vreau să vă arăt și cum arată ceasul împachetat. Vine într-o cutie de carton, interesantă, în interiorul căreia se mai află încă o cutie din plastic, foarte bine lucrată, cu un optic de lemn, foarte, foarte premium, se simte foarte premium. Și în interiorul ei este ceasul, pe care deocamdată o să-l punem deoparte și o să vă povestesc câte ceva despre firma de ceasuri Dugena. Dugena, deși nu este o firmă de lux sau o firmă extrem de cunoscută la nivel global, este una dintre cele mai bine auzite firme de ceasuri în Germania și foarte bine dezvoltată. Istoria Dugena începe odată cu începuturile grupului de Alpina, iar undeva prin februarie 1917, când Uniunea Elvețiană de Orologerie încheie un parteneriat cu această firmă Alpina, care mai târziu practic se dezvoltă se transformă în Dugena. Cam acolo începe istoria Dugena. Și acest concern mixt elvețiano-german își fixează ca și scop ceva foarte clar, care se păstrează chiar și în ziua de astăzi. Au o filozofie pe care și-au păstrat-o de atunci, din 1917 până în zilele de astăzi, aceea de a produce ceasuri la o calitate cât de cât superioară, bună, la prețuri moderate. Undeva 10 ani mai târziu, cam în 1927, acest parteneriat elvețiano-german are un succes, este răsplătit cu un succes destul de răsunător odată cu apariția producerii modelelor Trezor și Festa după al doilea război mondial, din cauza embargoului respectiv. De atunci acest parteneriat între Uniunea Elvețiană de Orologerie și nemții de la Alpina se destramă, se desfințează. Mai apoi, ca să se diferențieze de concernul Alpina, de fostul Alpina, Dugena, în 1945 la Berlin apare denumirea de
Dugena. Se vehiculează pentru prima dată numele acesta și sub numele acesta își continuă mai departe activitatea. În 1949, Dugena, de acum numindu-se Dugena, se dezvoltă și își face un renume tocmai prin prisma faptului că urmează aceeași filozofie, aceea de a produce ceasuri calitative la prețuri moderate, accesibile. Și astfel ajung să dețină peste 2000 de ceasornicării, de magazine de desfacere a produselor în toată Germania. În 1964, Dugena se extinde și în domeniul bijutier. Ca mai apoi, la criza economică din anii 70, Dugena se acționează cu un grup german, Christ, ceasuri și bijuterii, care mai târziu se transformă în grupul Egana și funcționează așa mai departe, sub aceeași filozofie, doar că în 2009, also mult mai târziu, apare un nou început pentru firma Dugena, asta după insolvența grupului Egana. Și Dugena înființează Dugena se afiliază cumva cu o nouă firmă, Nova Tempora, ceasuri și bijuterii. Ideea este că Dugena are o istorie mai veche de 100 de ani, fiind una din cele mai perpetue firme mărci germane de ceasuri, da? Care, mă repet, și-au păstrat și-au urmat cu sfințenia aceeași filozofie de a produce ceasuri calitative la prețuri moderate, rezonabile și nu au intrat niciodată pe nișa de ceasuri de lux. Cam asta e pe scurt istoria Dugena. Acum o să vorbesc puțin și despre ceasul pe care îl dețin de la ei, și anume acest Dugena Mechanic Premium. Face parte din gama Premium de la Dugena. O să-l scot din cutie. Și are o carcasă din oțel inoxidabil cu un diametru de 42 de centimetri, de milimetri, mă scuzați, și o grosime de 12 milimetri, mai exact 11,6, 11,7. Are un cadran alb cu mâini argintii și cu secundarul în partea de jos la ora 6 pus. Foarte micuț aici, exact. Da, este polișat, este foarte lucios, arată foarte bine, se simte premium și este singurul ceas din colecția mea care se activează, se armează de la coroniță. Deci ca să funcționeze, eu trebuie să învârt de coroniță, trebuie să îi tensionez arcul rotind de coroniță. Spre deosebire de ceasurile automatice care au același mecanism mecanic înăuntru, dar care se activează în urma mișcării, purtării la mână. Da, foarte, foarte bine prelucrat și nu a fost scump. Ca să rămân la detalii, are
sticla de safir, iar pe spate are tot capacul de safir, da, prins în 6 șuruburi. Deci nu este un capac înșurubat în carcasă, este un capac plat, prins în 6 șuruburi, clar că are și rezistență la apă de 5 atmosfere. Și tot safir. Cureaua originală, inscripționată cu Dugena, până și pe cataramă, pe închizătoare, este inscripționat frumos Dugena. Ca și mecanism, e un mecanism mecanic destul de precis, în câte am observat eu. Acum, cred că de producție din China, un calibru, l-au denumit ei DP6314. Pare destul de sănătos. Merge foarte bine și, cum am spus, face parte din gama premium de Dugena. Ceasul se numește Epsilon 9 și are numărul lui de înregistrare 7000116. Tot de la Dugena, ca și comparație, mai am aici din gama non-premium, ca să zic așa, care a costat ceva mai puțin decât Astalant, dar care, din punctul meu de vedere, tot așa arată și asta foarte bine și foarte bine prelucrat, ceea ce întărește filozofia lor de a produce ceasuri calitative la prețuri moderate. Asta e diametru de 42, asta e de 41, clar că asta arată puțin mai mare datorită faptului că are cadranul de culoare albă deschisă, lucios, da? Și asta e culoare închisă, automat, vizual pare diferența mai mare, deși este doar 1 mm diferența în diametru între ele, da? Grosimea relativ aceeași, doar că forma tot așa ne duce puțin în eroare, pentru că asta este cumva mai plat pe toată construcția lui. Diferența majoră vizual între gama premium și gama normală a lor se face în primul rând prin emblema pe care ei o au. Au pe asta emblema originală, veche Dugena, iar pe asta au special făcut pentru gama premium o altă emblemă. Îl punem pe asta deoparte, că despre asta trebuie să vorbim separat în alt video. Și continuăm cu asta. Are orele inscripționate doar cu niște aplicații, cu indici aplicați, da? Nu avem cifre, doar la ora 12 avem un 12 roman, iar în spatele, în capul fiecărui indice sunt trecute din 5 în 5 minutele. Da, cam ăsta ar fi ceasul. Da, are anumite inscripții pe capacul din spate, cum ar fi rezistența la apă, stainless steel, mai are un număr de carcasă inscripționat aici și cam atât. Și bineînțeles safir cristal. Safir cristal pentru că cred că am menționat, dacă nu, o fac încă o dată. Iau doar ceasuri, acționez doar cu ceasuri cu safir cristal pentru că vreau să le port cât mai mult și să rămână într-o stare cât mai rezonabilă, nu după 2-3 ture,
3 ori ce l-am avut la mână să mă trezesc că am zgârieturi pe carcasă pentru că sau pe sticlă, că m-ar deranja foarte mult. Da, ce să zic. Așa începe călătoria mea în descrierea ceasurilor pe care le am, în a încerca să fac video despre ceasuri și așa mai departe. Dacă o să reușesc și o să iasă bine, nu știu în ce direcție o să merg mai departe. Iar nu știu, sper să reușesc să corectez cât mai mult din greșelile pe care le fac deocamdată pe viitor. Cam asta a fost. Dacă mai aveți întrebări despre aceasta sau credeți că ceva am greșit sau omis sau sunteți interesați, vă rog să-mi scrieți în comentarii și o să vă răspund cu plăcere. Ce mai pot să vă arăt, de exemplu, cu ce anume am mai venit în cutie ceasul. Avem, bineînțeles, aici instrucțiuni de folosire în germană, engleză și din câte am observat e această cărticică cu instrucțiuni de folosire pentru 2 modele de ceasuri. Mai avem, desigur, un certificat de garanție în care este trecută denumirea Y9 cu numărul de serie, cu numărul mecanismul interior și cu numărul de șasiu de carcasă pe care îl are. Cu semnătura, deci e autentic ceasul, da? Și are și garanție. Și tot în cutiuță avem și prețul. La acest preț l-am achiziționat, ăsta este prețul lui, unde poate fi găsit pe alte site-uri sau la alte firme, magazine, cât și pe site-ul lor oficial, tot la prețul ăsta. Deci, încă o dată, dacă voi credeți că e interesant și vreți să știți mai multe, scrieți-mi, vă rog, în comentariu ce anume ați dori să mai aflați despre firma Dughena în sine, despre ceasurile pe care le fac și o să mă străduiesc să vă răspund dacă va fi cazul. Vă mulțumesc pentru timpul acordat și până la următorul review, vă mulțumesc că mă urmăriți. Vă salut!